Voi vorbi acum despre pista cea mai rapidă de făcut bani pe clasa economică 3, unde este tot un arbore binar, dar cu poziții de profit de valoare mai mare. Și dacă în clasele economice 1 și 2 trebuie să pui poziții de profit musai și din echipa ta, foarte multe, ei bine, pe clasa economică 3, unde este acest perpetuum mobile financiar, lucrurile stau cu totul diferit, în sensul că dacă ai așezat deja poziția de profit, oricum după ea pune SCNet alte poziții, de la stânga spre dreapta și de sus în jos. Am schițat deja că s-ar fi așezat primele până la 32 de poziții, acum vine rândul cu 64 și să zicem că vine și rândul poziției tale. Exact așa se și întâmplă în realitate, poate nu neapărat la rândul 64, poate mai încolo, poate mai în vârf. Cu cât mai în vârf e, cu atât mai bine. Asta e poziția dumneavoastră, cea cu roșu, și după ea se așează în ordine celelalte poziții ale altor români sau străini care iau poziții pe acea clasă economică în România sau în altă țară. Și practic mijlocul arborelui binar al PP-ului dumneavoastră este aici. Și de câte ori se pun sus și jos poziții de profit, faceți bani. Și practic se reia de sus plasarea și în momentul când ajunge în dreptul PP-ului dumneavoastră veți avea 1 sus, 1 jos și automat un câștig 1 cu 1 va duce 50 de euro. Apoi la 3 cu 3 va duce 100 de euro. Apoi la 7 cu 7 va duce 250 de euro. Automat, când se ajunge la 400 de euro, pentru că atât este valoarea poziției inițiale pe clasa economică 3, 400 de euro, deci nu 50 de euro ca pe clasa 1, 400 de euro fiecare poziție, da? În momentul când ați făcut 7 cu 7, sistemul, dacă e pus pe automat, vă ia automat încă o poziție de profit și vă pune în arborele binar. Dar să ajungem acolo. Pozițiile se pun până jos și se termină cele 128 de poziții, apoi iarăși se reia de sus când ajunge în dreptul arborelui dumneavoastră binar, veți avea 2 sus, 2 jos și veți avea practic 3 sus, 3 jos cu totul și veți câștiga încă 100 de euro și merge până jos, evident. Apoi este șirul, ăsta a fost cu 256, ăsta e cu 512 poziții de profit, iar când trece prin dreptul dumneavoastră se pun 4 sus, că se dublează, și 4 jos și astfel aveți 7 cu 7 și ați făcut încă 250 de euro, în total 400. Exact în secunda următoare, sistemul va pune și poziția dumneavoastră aceea plătită automat de soft și după ea celelalte poziții de profit, la rând până jos. Și evident, fiecare poziție are un mijloc virtual și să zicem că pe șirul ăsta aveți și poziția unui direct de al dumneavoastră, sunteți practic sfătuit o dată în viață să aveți și un direct pe această clasă economică 3 și să zicem că poziția lui este pe aici și are mijlocul virtual aici și practic când se pun următoarele ajunge și în dreptul lui, dar și în dreptul celor două poziții ale dumneavoastră.
Practic ăsta e șirul cu 1000 și ceva. Când ajunge în dreptul dumneavoastră se pun 8 aici, 8 sus, 8 jos. Ajunge și la ăsta 1 cu 1, câștigați iară 50 de euro. Și la 8 cu 8, de fapt aveți 15 cu 15. La 14 cu 14, câștigați 400 de euro iarăși. Automat vă mai pune o poziție de profit sistemul, dacă e pus pe automat. Ăsta e avantajul, că nu trebuie să te bagi tu și nu trebuie să plasezi tu neapărat poziții de la tine din grup, decât una ca să iei și voucherul. E condiție pentru a lua voucherul. Apoi pozițiile se pun în ordine până jos, iar când ajunge în dreptul directului tău, are și el 1 cu 1 și câștigă iarăși și el 50 de euro și se duce până jos. Apoi iară se plasează de sus, astea sunt pozițiile cu șirul cu 2000 și ceva și practic aici se dublează, sunt 16 sus, 16 jos și practic în momentul acesta s-a făcut targetul pentru și pentru 18 cu 18, când luați 500 de euro. Aici e totalul cash-ului, 1300 de euro. Și aici se diferențiază. Unii au doar partea de cash pentru că nu au directul pe clasa economică 3, alții au și directul și la 24 cu 24 iau voucherul, care este 1500 de euro. Practic totalul maxim e 2800 de euro, adică un câștig de 700% față de valoarea inițială a poziției de profit, care este 400 de euro. Evident, astea merg până jos, aici iară faceți un 1 sus, 1 jos, iară câștigați 50 de euro și tot așa ajunge în dreptul directului dumneavoastră, 2 sus, 2 jos, acum are el 3 cu 3, câștigă și el 100 de euro și ce n-am zis, că dumneavoastră câștigați și 7% din cât câștigă directul dumneavoastră, dar asta citiți regulamentul și vedeți. Și practic la nesfârșit tot restul vieții aceste poziții de profit aduc alți bani și alte poziții de profit. Practic din 2800 de euro vă puteți cumpăra sau vă cumpără sistemul 7 poziții de profit care sunt puse peste tot în arborele binar și când vin poziții din cumpărături, când vor fi toate magazinele pe site, se va câștiga aproape constant, poate în fiecare săptămână, măcar 50 de euro, dar veți avea săptămâni în care veți câștiga 100 de euro, săptămâni în care 1 sau 2 poziții vor avea creșteri la 250 de euro, la 400, la 500 sau se va face maturizare și o să luați voucherul de 1500. Oricum, practic față de poziția inițială e o creștere de 700%, iar pozițiile se pot cheltui. Banii de pe poziții se pot cheltui. Dar de fapt ați pornit cu 400 de euro. Dacă ați câștigat deja 2800, sunteți în câștig cu mult. Lăsați o parte în poziții de profit, alții îi cheltuiți. Adică tot ce e în contul de voucher, pentru că din contul de voucher nu poți face decât cumpărături sau să iei poziții de profit, în schimb scoți cash-ul și rămâi cu alte poziții de profit pe numele tău din contul de voucher cumpărate. Practic, vorbiți cu cei care vă vor îndruma și vă explică mai multe. Avem și prezentări făcute, le putem trimite pe mail, computerizat, așa făcute frumos, cu condițiile de plasare în acest arbore binar, că sunt niște condiții.
prin care poți să te duci mai în vârful arborului și practic poți să maturizezi mai repede, să faci 24 cu 24 sau puțin mai în spate, dar oricum nu pierzi nimic pentru că orice poziție de profit, indiferent de valoarea ei, este un avans la cumpărături. Asta trebuie să reținem, deci oricum putem cheltui banii. Dar dacă deja am câștigat peste 400 de euro, deja ne-am amortizat investiția și putem fi pe plus de la orice echilibrare în plus, adică de la 14 cu 14 deja avem bani în plus. Restul, în timp, vom câștiga o groază de bani și, practic, arborele acesta de clasă economică 3 este un perpetuum mobile financiar. Cine pune bani aici, restul pun bani din oameni din toate țările și creează o poziție de profit în țara respectivă, că e România sau că e altă țară. În România arborele deja a pornit, dar în alte țări va fi la început și puteți investi încă în primul val. Deci veți fi în vârful arborelui. În rest, luați legătura cu cei care v-au invitat să vedeți această prezentare și vedeți cât de mulți bani se pot câștiga. Puneți întrebări, vedeți cât de sigur este, e o afacere legală și, practic, noi am câștigat deja câteva zeci de mii de euro până acum. Nu zic că o să câștige toată lumea banii ăștia, pentru că dacă pune doar o poziție amărâtă pe undeva pe la coadă, normal că va câștiga mai greu, tot la fel de mult, dar în timp mai îndelungat, atenție, da? Dar toți vor câștiga mult în timp. Însă unii care vor fi mai în vârful arborului vor câștiga mai repede, vor face maturizarea mai repede și toate celelalte 7 poziții de profit vor maturiza și ele la rândul lor. Din 7 ori 7 maturizări înseamnă 49 de poziții care, dacă s-ar maturiza, s-ar înmulți cu încă 7, vă dați seama ce ar ieși de aici. Și eu zic că e bine să scoatem cash-ul, 1300 de euro, și să lăsăm eventual, dacă dorim, doar pozițiile cumpărate din contul de voucher. Sau putem cheltui și de aici la cumpărături, cum dorim. Vă doresc o decizie înțeleaptă și așteptăm întrebări.